și să vă facă Dumnezeu parte în împărăția Lui. Amin? Amin. Primul cuvânt. Am auzit că e vorba de 10 minute. Eu sunt lung, așa că mă apuc, nu mai termin. Dar eu în seara asta vă promit că mă înscriu 10 minute. Nu m-am uitat la ceas. Dar facă Domnul ca să mă uit acum și să vă spun așa. Spune cuvântul Domnului în Psalmul 15. Doamne, cine va locui în cortul Tău? E un semn de întrebare. Și atât. Pentru unii e un semn de întrebare nesemnificativ. N-are nicio valoare. Bă, cine să locuiască? Păi pocăiți ăștia, eu știu, de duminica, de sâmbătă. Mai sunt unii care joieri, țin joia. Treaba lor. Ei, acum vreau să vă spun ceva. Vreau să vă spun că aici cuvântul Domnului vine și spune așa. Și vreau să pun întrebare bisericii. Să fiți foarte atenți. Foarte atenți când spun. Doamne, cine va locui în cortul Tău? Oamenii care stâng Duhul sau oamenii care aprind Duhul? Nu strângeți? Duhul. Unde? În adunare? Acasă? Pe drum? Vi s-a întâmplat cumva în autobuz sau în mașină să coboare Duhul Sfânt peste voi? Amin. Și să se aprindă Duhul Sfânt în viața voastră? N-ați vrea în seara asta să aprindă Domnul un foc în adunare? Doamne, aprinde un foc aici, Doamne! Nu strângeți Duhul! De oameni de ăștia are nevoie Domnul să locuiască în cortul Lui, care nu strâng Duhul. Punctul numărul 2. Doamne, cine va locui în cortul Tău? Oamenii care au uitat de rugăciune sau oamenii care se roagă neîncetat? Rugați-vă neîncetat. La timp și ne la timp. Oriunde și în orice loc, bărbaților, ridicați-vă mâini curate. Unde? Spre cer. Când ai ridicat, iubitul meu frate, slujitorule, prorocule, văzătorule, om cu 30 de ani de pocăință, când ai ridicat cu sinceritate ultima dată mâinile spre cer curate? Trecem la punctul numărul 3. Doamne, cine va locui în cortul Tău? N-am știut că se citește de aici, dar mă iertați. Trebuie să facă Dumnezeu ceva cu noi. Că n-am venit degeaba de la sute de kilometri. N-am venit frații degeaba de la mii de kilometri. Eu zic, Doamne, lucrează în biserică. Lucrează în seara aceasta, Doamne. Și îi proslăvește-ți numele. Doamne, cine va locui în cortul Tău? Oare cei care se lasă biruiți de rău? Sau cei care biruiesc răul prin bine? Doamne, lasă biruință pocăiților din bezier. Amin? Dumnezeu să vă dea biruință. Să fiți niște pocăiți fideli și demni de urmat și pe urma voastră și în fața voastră și pe piept și pe spate să scrie cu adevărat cuvântul pocăit. Doamne, ajută-ne la aceasta. Să știți că nu banii aduc fericirea. Banii întrețin fericirea. Lăsați banii deoparte. Am auzit niște lucruri bune despre fratele Nicu. Nu l-am cunoscut prea bine, l-am văzut odată și acum am dat mâna cu el și am întreținut împreună un cuvânt scurt. Am spus de unde s-a citit, dar văd așa un om sincer, zic Domnul să-l binecuvinteze. Am auzit că la început el n-a pus bază pe bani. Am auzit că banii lui au mers la alții. De ce? Ca să-i ajute. Banii nu aduc fericirea. Banii întrețin fericirea. Fraților, haideți să fim mai serioși cu Dumnezeu. Haideți să nu strângem Duhul. Haideți să fim oameni în care Dumnezeu să-și găsească plăcerea. Și în seara aceasta să-și ia slujile în primire. Amin? Dumnezeu să vorbească prin robii Săi. Eu zic că ar fi bine să mă opresc aici. Foarte multe aș avea de discutat cu voi. Îmi place foarte mult să stau la discuții cu frații, cu surorile, prin bisericile pe unde umblu. În Biserica Muntele Sionului din Marsilia, oriunde mă duc. În România, în biserica cu 1300 de membri din care fac parte Poienile de sub munte. În toată lumea, în Bruxelles, unde am fost, în Portugalia, peste tot. Mi-a plăcut foarte mult unitatea în Duhul cu frații. Nu doriți unitatea în Duhul? Dacă doriți unitatea în Duhul, de pe băi spuneți, Doamne, vorbește Tu în seara aceasta. Că avem nevoie de Tine, Doamne. Nu carnea, nu sângele. Vorbește Tu, căci robii Tăi stau gata să Te asculte. Doriți ca să vorbească Domnul? Doamne, vorbește pe mai departe. Rămân aici. Vă promit că mai vin până la voi, dacă va mai fi timp. Și vă spun o noutate. Este o noutate auzită de la Duhul Sfânt. Anul care vine va fi un an foarte greu. Un an care mulți vor trece prin sită. Mulți vor fi puși pe cântar.
și nu puțini vor fi măsurați. Și Duhul Sfânt a spus căci anul care vine va fi un an foarte greu. O mișcare pe Mapamont, ceva la care n-am mai fost. Și întrebarea mea în seara aceasta către biserică este dacă acum în posibilitatea asta atât de mare nu te pocăiești, oare cum vei putea să te pocăiești atunci când se va pune pradă și se vor pune oameni împotriva bisericii și a copiilor lui Dumnezeu? Oare de ce te-ai dat jos de pe postamentul pe care te-a așezat Dumnezeu odată pentru totdeauna? Oare de ce te-ai dat jos? Puneți întrebarea în seara aceasta, căci Duhul Sfânt te întreabă. Vine un an greu, vine un an foarte greu, un an de încercare în care se va scutui pământul de la o margine la cealaltă. A început al treilea război mondial. Ce mai așteptați, oameni buni? Întorceți-vă la Dumnezeul vostru, care nu obosește iertând, care încă mai are brațele deschise și vrea să te primească. Iubitul meu prieten și ascultător, dacă ești aici, în seara aceasta ai o șansă mare. Ai o șansă să te întâlnești cu Cel cu care nu te mai întâlni niciodată. Sunt sigur că ai slujit unui Dumnezeu necunoscut, așa precum avea și Pavel un templu unui Dumnezeu necunoscut în Atena odinioară. Dar în seara aceasta aici, în templul lui Dumnezeu, aș dori ca Domnul să-ți prelucreze inima, să te facă să nu mai fii atât de sensibil și să te lași prelucrat de puterea cuvântului. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Rămân aici și zic Domnul să lucreze în continuare. Am dorința de plină ca Dumnezeu să atingă sensibilitatea